Căminul tău constituie habitatul perfect pentru un prădător de top. Felina. Acest mamifer de temut, după ce își devorează prada bine meritată, se ocupă îndeaproape de rutine zilnice. Când oboseala devine insuportabilă, felina procedează extraordinar. Adorme în poziție perfectă. Are abilități de vânător uimitoare. Urmărește activ, pândește, analizează clar și atacă fulgerător. Săptămâna feline. În curând pe Nat Geo Wild.